Bine v-ar găsit la noi episoade de Theft Wars. Asta Dacă mai vreți episoade, nu uitați să dați un like, un share și un subscribe. nu așa? Da. Aha. Casa. Asta pare mai mișto. Care pare? Ah, da, casa asta, Putem da. să colindăm. Stai că, bă, stai să înfață la oamenii ăștia. Am plecat la Halloween, dom. Ce te piedici? Bă, nu pleca, uite un skelete, nu pleca. Dă și pleacă ăsta cu mașina, dă și mie mașina să încerc. Ce ești? Dar vină că nu fac cu nimica. Hai să colindăm aici, la casa aia de... Așa? De ce? Putem să colindăm, dar nu e nimeni. A, vreau și eu donuts. Ce face mașina asta? Ce? Ia uite. Ce mai vă face? Dar ce merge așa la... Trebuie să rămâni și pe amiază, la ora 2, în 3. Păi și este sau iară? Da, dracu, trebuie să fie. Atunci cred că era Mașina pleacă singură. Nu am numărul să spun, dar o să caut pe Facebook și sunt atentă să văd că Aole. Policlinic la fișier trebuie să intri, deci... Și nu știu unde e fișierul. Am venit să colindăm, să... Faci intermediu, nu? Păi, Băi! când ai treabă. Pe partea asta unii te internează la Ai fișier, la bani? fișier. Dă și mie. Vreau puiul Nu ăsta. faci analize unde aici dai actele. Dă și ceva, mă. Bă, de ce? Stai că acolo câștiga... Nu! Mașina de permis. Nu din... Oh my fucking Eu sunt băiatul cu marfă. Aduc marfă la băieți. Bă, Da, mă, dar mai băiat. ce face, nu? Stăm. Stăm la bar. Și vine când sta? Ia și grai mașina asta, cred că are 500 de kg. Cred. Vrei să faci în grădină? Bă, eu nu beat și mort. Asta e și mie șeful beat. Te bucuri, mă, că tu ești clasa 3? Bă, am stricat mașinuța! S-a făcut Maria? Am stricat mașinuța! Nu știu, asta e. Am stricat mașinuța. Dacă am stricat-o, asta e. Dar nu pare rău că am stricat mașina aia. Mică, că era de jucărie. Ia să vezi cum e rău. Șeful! Dar nu șeful, măi! Dar de ce erai mefu? Da, mefu. Ce înseamnă? Ursuleț, mefi? Dar încărca mașinuța aia, îmi pare rău de ea. Și cum boala am intrat aici? Cum n-abia intrat în... Ha, s-a zgâriat. Bă, cât de pârcă de mașină e asta. Îmi pare rău de mașina aia, vreau să văd. Bă, tu dă mașina, mă. Bă, dă mașina! Lasă când stă să vezi după el. Naiba de mancat. Uite mașina mea la ampul. Da, săracă mașina. Am câștigat puțin bani, nu cine știe ce. Unde bă? Bună! Bicicleta! Băi, mă, bicicleta asta merge singură. Știu. Dar toate merg singure, nu? Da, mă, dar nu știu și auzi fantomate. Cred că da. Bă! Dar nu mai, mă. Vreau niște ursuleți, stai! Și nu pleca. Tati, mi se arătă măsa nouă. Dar câți ursuleți ai, mă, aici? Ia chestii, pinguinii ăștia. Ai bani? Vreau și eu să văd dacă ai bani. Dar mare îl care are mai mult încă vin. Mersi. Săracă mașină. Ce-s porcările astea? Ba, nu. Ce-s, mă, astea? Parcă eram puiul la mașinuța aia cu grașii în sus. Ce o luam în brațele era? Bă, dar ce naiba? Eu vreau să merg la burgeri. Asta vreau eu. Vreau să merg la burgeri. Eu să măr. Bun, și hai să vedem ce... Ai bani, mă? Ia uite pe mic, are bani. Ia uite-l, mă.
Hai, mamă. Omoară. O să luăm modanul acum. Ai 0 bombe, n-ai. N-ai bombe, bă. N-am sticky bomburi. Da, fiindcă ai 0. Da. What? Bă, ia uite cum a aterizat pe bucătărie. Gata. Așa. Tam-taram. Bă, nu da peste mine, mă. Mersi că n-ai dat. Săraca mașinuță. Eu o să merg cu asta, rablă. Uite, vezi? Cu rabla. Trebuia să o dau la feri vechi. Barul e al meu. Oh! Dai frână. Că vreau banii ăia. Dăm banii că o să dispară. Nu da peste mine, bă. Mersi. Nu pleca, mă, Ia și repede. Ia. Hai să merg la bar, bă. Ia. Ia uite, bar, mă. Ia uite. Hai. E barul meu. Ba, nu e barul meu. Gata, Hai. am venit la bar. Nimeni nu mă mai oprește și nu-i nimeni la bar. Bă, dar nu-i nimeni la bar. Ai N-ai venit cu construit, mașina rampă? n-ai construit nimic pe aici. De ce n-ai construit? Ia, pot să intru cu mașina în bucătărie. Nu pot. Și nu e nimeni acolo și tu. Așa. Haide, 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 haide. Tam, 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 tam. Au! Nu te mai întoarce și mașina. Bă, nu, nu, nu. Asta să vezi cum sar pe podul ăsta. Wow! Aia, Ce da. ai făcut, Și mă? wow. Da, măcar cu o mașină, vă rog. Wow. Așa. Și tare muzica aia. Nu! Wow! Acolo pe ăsta. Am sărit fără să vreau! Nu! Bă, dacă mă duceam în apă, ce făceam? Puteai Nu, să mergi. cum? Că nu puteam. Ba da, dar În mașina apă. avea... Cădeam și eu în râu. Da, hai să vedem la barul celălalt, să vedem ce este. Ah, nu! Ni s-a stricat mașina. Asta e, s-a stricat, uite, ia una de la mine, o să-mi iau pe asta, mai șmecher. Mașinuță? Da, uite aici. Bine, mai e încă una acolo, mai șmecher. Așa, n-auziți? Mașinuța s-a stricat. Vreau să intru aici. Stai, mașina. Bă, nu s-a stricat, e în Dar de ce regulă, nu mă. merge să intru în Ia bar? uite. O, și bine Bă, merge. de ce nu merge? Ăsta e barul celălalt, mă. Și a tău ăsta, barul ăsta. Și n-am cum să intru. Bă, nu, al meu nu arată așa. Al meu arată la fel ca al tău. Care îți place, mă? Asta verde sau asta? Mie-mi place asta verde. Îmi place aia albă. Mie-mi place asta. Aia oricum e mai rău. Așa, ce priveliște. Așa. Da, plecați. Da, și eu sunt așa? Da, plecam în elicopterul. Ba. Da, și bă. Da, m-a mărit mașina. Lasă-o să apă. Nu mai merge, bă, scoasă. Să duc. Săraca mașina trăișită. Am comat mașina rampă. Dar vreau, stai, mașină rapidă care ești tu. Așa, vreau să o Stai fac. să vezi și rapidă ea mea. Bă, dar de ce pleacă fără motiv? Eu dau frână și ea. What? Da, What? asta, aia frână. Dar ce e asta, mă, gorilă? Da, gorile. Maimuță. Așa. Dar nu pleca mașină. Vină încoace, bă. Și what the fuck? Dar m-a prins poliția. Stai călca. Stai, și-am făcut? Bă, de ce nu l-am călcat, mă? Dar ce-am comandat purca asta mare? Eu nu vreau pe asta, să fiu sincer. Vreau cursa. Bun. De frână. Pac. Nu dai cursa.
Așa, și vreau să merg la... Ce nu-mi dai nici un fițu? Aici vreau să Ia, merg. ia, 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 ia. Da, nu mai ură. Vă iau-te. Bă, mă prinde poliția. Ai un star. Ia. Cum nu știu. Asta e TV-ul. Nu e TV-ul. Nici nu poate să ai râul chiar așa de pârcă de ATV-ul. Bă! Deja s-a dus și ATV. Nu cred. Cur? Da, ia-te cur. Perfect. Da, ia-te. Ia-te. Încă o dată. Da, cam atât a fost pentru azi. Nu uitați să dați un like, un share și un subscribe. Eu sunt Robert.